Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. O viață dedicată familiei sale. Formarea caracterului lui Halil Ibrahim. Halil Ibrahim este un nume care atrage atenția în lumea televiziunii turcești pentru frumusețea, talentul și modestia sa. Dar dincolo de postura sa de pe ecran, există un trecut și o structură familială care îi modelează caracterul. Detalii despre copilăria sa și legăturile sale cu familia ne ajută să înțelegem comportamentul său actual, alegerile sale de carieră și viața sa privată. Povestea lui Halil Ibrahim este un exemplu care dezvăluie efectele pe care le au legăturile familiale asupra unei persoane. Dinamica de a fi copil unic într-o familie. Halil Ibrahim a crescut într-un grup mare de surori și a fost singurul fiu din familie. Această situație implică, în general, diferite responsabilități și privilegii în societatea turcă. Deși copiii sunt în general priviți ca indivizi care reprezintă continuarea familiei, ei poartă și o mare povară asupra lor. Vedem că Halil Ibrahim a acceptat acest rol la o vârstă fragedă și a fost profund respectuos față de familia sa. Însă această legătură pare să fie avut atât efecte pozitive, cât și negative asupra vieții sale. Această devotament față de familia sa a creat un scut protector puternic în jurul său. Deși Halil Ibrahim a fost crescut cu atâta grijă încât ar putea fi descris ca fiind răsfățat, se poate spune că această situație, în loc să-i facă rău, l-a transformat într-un individ mai sensibil și mai respectuos. Interesul intens al familiei sale față de el și cercul lor protector l-ar fi putut împiedica într-o oarecare măsură să ia decizii libere. Respectul profund al lui Halil Ibrahim pentru familia sa pare să-i fi îngreunat exprimarea propriilor dorințe. În structura familiei turcești, în special pentru copiii care cresc într-o familie tradițională, dreptul bătrânilor de a-și exprima opiniile este foarte important. Devotamentul lui Halil Ibrahim față de familia sa, în conformitate cu această structură culturală, l-ar fi putut determina să încerce să-și echilibreze propriile dorințe cu așteptările familiei de-a lungul vieții. De exemplu, familia sa i-ar fi putut influența alegerile în carieră. Decizia lui Halil Ibrahim de a-și urma cariera, începută în muzică, cu actoria a fost probabil rezultatul efortului său de a-și exprima legătura interioară cu arta într-un domeniu pe care familia sa l-ar aproba. Totuși, măsura în care a reușit să-și prioritizeze propriile dorințe în timpul acestui proces este discutabilă. Poziția umilă a lui Halil Ibrahim, atât în industrie, cât și în rândul fanilor săi, este de fapt direct legată de valorile pe care le-a moștenit de la familia sa. Crescerea sa în cadrul unei familii i-a dat obiceiul de a-și exprima propriile realizări într-un mod mai modest, fără a le evidenția. De exemplu, faptul că își atribuie succesul sprijinului fanilor și al echipei sale, în loc să se laude pe rețelele de socializare sau în interviuri, este o reflectare a acestei abordări umile. Totuși, umilința poate uneori împiedica un individ să-și exprime pe deplin propria valoare. Se poate spune că Halil Ibrahim s-a chinuit și el să mențină acest echilibru din când în când. Sub influența familiei sale, este posibil să fie adoptat un stil de viață în care a prioritizat așteptările acestora, ținând propriile dorințe în plan secund. Poate că cea mai izbitoare caracteristică a lui Halil Ibrahim este impresia care